Mai am și un exercițiu, pui un pahar de apă seara neîncepută, îți pui o dorință scrisă, paharul să fie de sticlă și apoi bei apa. De ce? Apa este o materie inteligentă și se informează cu ceea ce ai scris și dimineața îi spui apă, te iubesc. De ce celulele noastre sunt făcute 70% din apă? Și atunci apa asta informată, apa informată se duce în celulele noastre care sunt făcute din apă și duce informația, pentru că subconștientul este corpul uman. De ce spun că apa este materie inteligentă? N-am studiat-o eu, a studiat-o Masaru Emoto, este un japonez, a murit între timp acum vreo 2 ani, cred, din Canada, care a studiat apa și cea mai faimoasă, să zic, experiment al lui, cel mai faimos experiment al lui a umplut 3 bocane cu orez și cu apă, pe unul a scris te iubesc, pe unul te urăsc, pe unul mi-ești indiferent. Ăla cu te iubesc a încolțit și a început să crească, ăla cu te urăsc s-a smolit și s-a făcut negru, celălalt cel mai rău cu indiferență s-a făcut verde și mirosea urât.